Hei, hei, salutare lume, sunt Alex și sunt un pic răcit, dar asta nu mai contează. Mi-am pus un mod foarte interesant pe Minecraft. Cred că să joc pe el. Deci am două din My World. Da, știu de ce am două. Păi una cu Blue Boy e modul și două din My World deoarece vreau să filmez cum fac un portal spre The End, numai că am avut niște probleme cu programul ăsta. Deci asta e lumea bună. Da, acum nu mai contează. Trebuie să intru să vă prezint modul Blue Boy. Ca s-a luat-o de pe magazin Play, se cheamă Redstone Mansion. Dacă nu mă înșel. Ce s-a întâmplat aici? Dacă nu mă înșel, eu sunt în iad. The fuck, man? The fuck? Cum de am ajuns eu în iad? Oare... Cred că ieri asta. Da, ieri când mi-am pus. Dacă eu știu casa de mult. Adică eu știu modul ăsta de mult. Eu jucam Minecraft pe telefon. Și am zis să mă uit la mod. Am pus modul frumos, numai că nu funcționa. Și... Da, în cazul că avea lag și telefonul meu cum e mai de căcățel, una 4U. Nu merge avea lag. Și acum merge perfect modul. N-am ce să spun. Mai mă... Moftic. Cam așa, nu așa, asta să mă cac. Hai mă! Nu mă enervează semnul ăsta cu plus. Că de ca să-l... Nu, mă duc la setări. Măcar mă enervează și... Bun. Gata. Cu mărintele pot stăm acasă. Și asta, mă. Cam asta este casa. Aici fermă de găini, ouă. Știți că toate chesturile sunt pline. În spate aici, eu știu și toți aici au omorât găinile. Dacă apăși pe butonul ăsta cu lavă. De aici tot la fel te uiți la vaci. Poți omorâle. Chestii de astea. Și acum mergi un pic în lag, dar nu știu ce se ăla. Aici fermă automată. Mă trebuie să mă duc. Asta nu e automată, nu vreau să mă cac. Asta e automată. În toate astea sunt automate. Bun. Ce mai văzut pe aici? Să mergem și la oi. Aici am picat ridicol făcut asta, puteau să o pun și măcar în scări. Aici le puneți și... nu, înainte să le puneți, apăsați pe butonul ăsta și vă curge niște apă. Și voi nu trebuie să o stingeți. Voi doar tundeți-le. Și lâna se va aduna
automat în... mi se pare că în chestul ăsta. Sau dacă nu, în ăsta. În asta de aici nu știu dacă se adună. Că din câte am mai jucat eu pe... Că cam așa în sus. Bă. Da, cam de căcat asta, da. Când am mai jucat și pe asta știu că are câteva probleme, trebuie mai... Adică nu sunt chiar probleme. Ce mai rămas de prezentat. Prezentat la vreo 10 minute, maxim. Uite, le-au realizat foarte drăguț astea. Regi temporal, vedeți? Avem și un arc aici de pescuit, super priveliște, mamă, n-ați frumos, e o găină nuată în apă. Spectaculos, mă, n-am mai văzut așa ceva în viața mea, mă. Da, glumeam. Aici ai portalul ăsta. Aici camera de enchantment. Să te eliminăm ora știlet sau ora știlet. Hai să încercăm ceva. Hai să dăm un fire aspect. Mă, scheletron. Și un scheletron, zombie. Da, cartul. The fuck, uitați-vă la asta, le aud. Jos să nu vă duc în episodul ăsta. Da, sunt spații care nu sunt complete în casă. Dați incomplet. Știam de asta de când joc. Aici camera cu poțiuni, cu toate prostii de astea. În episodul următor vă voi prezenta cum să reparați defectele și la ce mai rămas din casă. Oricum, asta e bucătăria, super bucătărie, băieți. Deci, cine n-ar vrea așa ceva? Mai ales în Minecraft. Băi, deci, în Minecraft poți vedea niște case la alții, unde îți bagi unde în gât. Mod complet, incomplet, boss. Practic acolo pui ce vrei. Da, să nu uităm de baie. Da, ce frumos. Ce nu știu, este albastru. Nu, n-a făcut de asta niciodată, da, nu. Dați-mă baie aici, dați-mi luxul. Mă stai să te speri la o aută și vine în finale. Hei, ce faci de ele? Mă speri pe la o aută. Vai, mă spionează veținul, vai, vede auțele. Azi trebuie acoperite geamurile cu ceva. Tot leacă din intimitate, chiar dacă e Minecraft. Și... What the... sau de zombie. Trebuie să rezolv problema asta cu acest fel de lag. De aici poate că scurgă și apă. Mamă, ce interesant! Ați mă prezint și ușa de lavă. Lavă. Da, parola nu o spun care-i.
Adică pot să vă spun că e tot aceeași parolă. Da. Și 276. Oricum, ușa asta de lavă, uite, de asta de făcut portal. Casa e destul de mare. Eu l-am păcălit pe la școală că eu mi-am făcut-o. Uitați, casa e măriclică și destul de simplă. Da, uitați pe șlina când am mai ajuns pe cile. Și cam atât a fost și pentru episodul de azi și până data viitoare când mai prezint celelalte părți din casă și voi repara defectele, v-am salutat!